Bine vă regăsesc, prieteni! Sunt Daniel Dobrică. Am să vă las astăzi în compania unei alte poezii de pe volumul de versuri Albastru Amar, poezie care se numește Cu ochii închiși. Poezia este, în general, despre fiecare din noi. Este modul în care, în foarte multe situații, trecem prin viață. Și trecem în acest fel pentru că tot de foarte multe ori realitatea nu ne dă de ales. Dar trecând cu ochii închiși prin viață, se întâmplă să pierdem esențialul. Iar esențialul este ceva foarte greu, dacă nu imposibil să îl recuperezi. Dacă nu te folosești de el, atunci când e timpul lui să te folosești de el. În fine, trecând cu ochii închiși prin viață, pierdem foarte mult și, în primul rând, eu zic că pierdem încrederea unul în celălalt. Am spus destule și am să vă las acum în compania poeziei acesteia. Sper să vă placă. Și până data viitoare, vă rog frumos pe fiecare să vă faceți puțin timp pentru poezie, pentru că acest timp care îl faceți pentru poezie nu este niciodată un timp pierdut. Să fiți sănătoși și să fim sănătoși și să ne auzim și să ne vedem cu bine. De pe volumul de versuri Albastru Amar, poezia cu ochii închiși. Umblând cu ochii închiși prin viață, fără să fim miopi sau orbi, doar un final ne mai răsfață, că suntem hrană pentru corbi. Trăind cu ochii închiși prin viață, fără să avem vreun propriu gând, gândim ce alții ne învață, mai firav suntem ca oricând. Umblând cu ochii închiși prin viață, fără să avem un propriu drum, urmând a altora povață, ne frângem des, ne facem scrum și ne mirăm cum de se poate, cât am lupta tot eșuăm, neînțelegând că dând din coate, de fapt din noi nimic nu dăm. Trecând cu ochii închiși prin viață, tu nu mă vezi, eu nu te văd. Sculptăm o inimă de gheață ce în jurul ei face prăpăd. Crezând că dăm cu dalta în soare, ne amăgim cu raze mici. Un gând trăiește, altul moare, iar noi, săracii, tot aici. Cum am putea fi altfel oare? Când și din suflet am pierdut bucățile de puzzle care întreg tabloul l-au ținut. Cu ochii închiși, umblând, în fine, deci sunt alături, nu mă vezi. Și nu vei crede despre mine decât ce alții vor să crezi.